Salutare, sunt Merzat, sunt persan, original din Iran, trăiesc în România din 1991, am venit împreună cu părinții mei, sora și frații mei și astăzi am la rândul meu familia mea, am o fetiță de 12 ani. Sunt bucătar, consultant culinar, trainer, am și o firmă de organizare a evenimente și de curând am deschis și restaurantul meu, Ziva. Din pasiune pentru gătit m-am lăsat de jobul meu care era în vânzări, mulți ani de vânzări și am intrat în domeniul culinar după participarea mea la Masterchef România, primul sezon. Am ajuns la punctul în care am zis că vreau să devin bucătar, asta vreau să fac și m-am specializat, am făcut curs de bucătar șef la Horeca School București, unde astăzi sunt trainer și predau partea de condimente. Sunt o persoană însetată de învățătură, tot timpul caut să găsesc despre lucruri noi, despre lucruri care poate nu sunt noi, dar nu le știu eu. În culturi diferite călătoresc foarte mult și încerc să găsesc tot timpul inspirația asta, ce se fac, cum se fac, să fiu în temă cu tot ce se întâmplă. Când erai mic, credeai că o să te faci bucătar? Nu, când eram mic nu-mi imaginam, nici când eram tânăr nu-mi imaginam că o să mă fac vreodată bucătar. Pasiunea s-a născut și s-a intensificat în timp. Când locuiam cu părinții mei în Ploiești, m-am mutat în liceu în clasa a 10-a în București, într-un apartament al nostru și atunci, fiind singur, de nevoie, de curiozitate, am început să gătesc. Și cei din jurul tău apreciau ceea ce găteai? Ce găteam erau lucruri care mâncam afară și încercam să le fac acasă. Uneori îmi ieșeau, alteori nu îmi ieșeau, dar de obicei cei care gustau din ce făceam mă încurajau și spuneau că gătesc bine. Și la un moment dat am ajuns, de câte ori mergeam la picnic sau undeva la iarba verde, Merzat se ocupă de partea de meniu. Prima dată am gătit într-o bucătărie profesională cu câțiva ani înainte să devin bucătar, să intru în domeniul ăsta. Aveam un prieten turc care a deschis un restaurant turcesc în Ploiești, acum mulți ani, și nu știa românește. Eu îl ajutam să managereze localul. Acolo aveam un client care era un cârciumar din Ploiești, un cârciumar renumit, care îi plăcea bucătărie turcească, venea la noi și eu, dacă eram acolo tot timpul, în anumite zile făceam mâncarea pentru personal, mâncarea iraniană. Și cărciumarul ăsta venind acolo, i-am dat să guste de câteva ori și mi-a propus să facem un eveniment, o seară iraniană, cu muzică iraniană, mâncare iraniană. Prin urmare, i-am spus că eu nu știu gramaje, nu știu cât ar trebui să fie, cât trebuie să facem și așa. Și a zis, mă ocup eu de gramaje. Am fost cu el, am făcut meniu, am fost cu el, am cumpărat ingredientele care aveam nevoie de la măcelăriile unde cumpăra el materia primă. Am făcut 17 preparate care includeau multe feluri de kebaburi, mâncare gătită, 2 feluri de orez, 3 feluri de salate, 2 deserturi. Și a fost un eveniment cu foarte mare succes. Am avut 115 persoane, am lucrat 2 zile cu echipa lui de acolo din bucătărie și am avut un excelent eveniment care pentru mine a fost o experiență unică, inedită până în momentul ăla, care și acum de fiecare dată mi-aduc aminte cu bucurie. Cum a fost parcursul tău până acum? A fost greu? Parcursul meu a fost cu suișuri și coborâșuri, greu, dar interesant și foarte plăcut. Pentru că orice evoluție cere sacrificii, există greutăți, exact la fel ca și în artă, un artist dacă nu exersează, nu face, sau un sportiv de performanță dacă nu se antrenează, n-are cum să ajungă, sau oameni de știință, dacă nu experimentează și așa nu ajung la rezultate bune. La fel a fost și pentru mine și este și în orice domeniu, cred eu. Presupun că ai avut și nopți nedormite, nu? Nopți nedormite am avut foarte multe. La primul proiect care am deschis un restaurant cu colegii mei a fost în anul 2013. A fost și 3 zile de nedormit sau a fost nopți în care preferam să nu plecăm de la locație pentru că pierdeam 2-3 ore în trafic și dormeam pe mese, pe scaune, în sală, acolo, era foarte important. Cele 2-3 ore erau importante pentru noi că dormeam 2-3-4 ore pe noapte
Am avut foarte mulți nopți nedormite, am avut multe momente grele, dar acum mi-aduc aminte de ele așa cu bucurie și mă amuz. Toate aceste experiențe presupun că ți-au creat un background destul de complex pentru ceea ce faci tu. Te-ai gândit să-ți creezi un slogan? Trăiește-ți viața înțelept, bucură-te de lucrurile mărunte, fă tot ceea ce faci cu pasiune și sigur vei avea succes. De ce acest proiect video pe care îl lansezi? Este un proiect de suflet prin care eu cred că dau înapoi celor din jur ceea ce am primit de la univers. Vreau să împărtășesc cu cei pasionați de gătit ceea ce am învățat eu, cei la început de drum în bucătărie profesională, cei de acasă sau chiar și profesioniști din bucătărie. Acum este era tehnologiei, lumea nu mai citește cărți, intri pe internet, dai un search, găsești ceea ce trebuie. Important e că toate informațiile pe care le găsești pe internet nu sunt corecte și eu prin proiectul ăsta vreau să dau mai departe ceea ce am învățat eu, ceea ce cred că e corect și ceea ce cred că ar trebui să știe oricine care intră într-o bucătărie și gătește. Și că să pot să ajung la mai multe persoane, m-am gândit că acest proiect să fie realizat în limba română, dublat în limba persană și subtitrat în limba engleză, pentru să ajungă la cât mai multe persoane. Ce o să învețe cei care îți vor urmări videoclipurile? O să învețe o mare parte din ceea ce am învățat eu în decursul anilor. Domeniul nostru este un domeniu foarte vast și în plină evoluție. Acum 40 de ani nu știa nimeni ce e aia sous vide. Astăzi avem și bucătărie moleculară. Putem găti anumite preparate abordând tehnici diferite, temperaturi diferite. Asta nu înseamnă că dacă alt bucătar folosește o altă tehnică și o altă temperatură, ceea ce face este greșit. Dar sunt anumite lucruri care nu se fac. De exemplu, nu putem începe gătirea unui piept de rață într-o tigaie încinsă. Este clar că gătitul unui piept de rață se începe într-o tigaie rece. Scopul acestui proiect este să învățăm aproape tot ceea ce trebuie să știm atunci când gătim fie în bucătăria de acasă, fie în bucătăria din restaurant, despre siguranța alimentelor, siguranța noastră, ingredientele pe care le folosim, condimentele pe care le folosim, igienă, temperaturi de gătire și tehnici. Primele 10 episoade din proiect vor fi legate de ingredientele pe care le folosim în bucătărie, veselă și ustensile, tocătoare, despre igienă și siguranța noastră, despre condimente, cum să le folosim, cum să împart condimentele, despre marinare uscată, marinare umedă și din al 10-lea episod încep rețetele. Cu diferite tehnici de gătit, precum sous vide, confit, deep fry, blanșare, sotare, gătit în tigaie, pe plită, cuptor și grill. Vă promit că o să fie o călătorie lungă și frumoasă în ale bucătăriei.